Se poziționează cutia pe locul unde se dorește a fi pusă, pe stâlp sau pe gard. După care se trece la pasul următor, se conectează motorul și cu condensatorul. După ce se prinde cutia pe poziție, se fac conexiunile la lampă, la motor și punțile pentru partea de comandă, la L3 până la L8. În cazul în care avem fotocelule, cum vin majoritatea echipamentelor, între L3 și L4 se leagă fotocelulele, contactul de la fotocelule. După ce se montează motorul pe poartă în modul manual, se resucește cheia invers a celor de ceasornic pentru a trece motorul în modul electric. Se blochează motorul, după care se trece la pasul următor, programările cursei motorului. După ce s-a trecut în modul electric, sunt două moduri de a regla cursele motorului: mecanic, cu limitator de mecanici, sau electronic, din potențiometru work. Se răsucește și se reglează cursele electronic. Telecomanda se programează apăsând pe butonul. S-a aprins LED-ul, după care se apasă butonul telecomenzii și telecomanda este programată. Acum acționarea este funcțională.